Oare când ultima dată ai fost să dai o analiză de sânge? Nu pentru că te doare ceva, dar pentru că vrei să previi o durere. Oare când ultima dată ai fost la doctor pentru că vrei să vorbești nu doar despre sănătatea corpului, dar și sănătatea sufletului, a minții, dar și sănătatea socială? Oare acum, de sărbători, stai la masă cu familia și vă spuneți: eu, în anul care vine, vreau să merg mai des, să fac activități care să-mi prioritizeze sănătatea? Oare în acest an ați ales sănătatea? Dragilor, vă salut! Sunt Natalia Luncaș-Ionel, autoarea blogului Mamanie, și astăzi, în conversație cu Mamanie, îi am alături pe doamna doctor Angela Parvu și George Brătulescu, ambii membri ai echipei Alpha Medics, cei care au pornit în acest an o campanie informativă, educațională, care inițial parcă era micuță, dar a ajuns și în multe școli și cu un impact imens aici în diaspora. Vă mulțumesc pentru timpul vostru. Ia spuneți, în acest an, de pe o scară de la 1 la 10, cât de mult ați ales sănătatea? A fost un an foarte important din viața mea și ca doctor și ca persoană fizică, pentru că, spunând la toată lumea cât de important este să alegi sănătatea, a trebuit să mă gândesc: oare eu cum îmi aleg sănătatea mea? Și cred că de la început de an, dacă era 2-3, la sfârșit de an a fost cam 7-8. Încă mai am de lucru să îmbunătățesc lucrurile în ceea ce privește sănătatea mea. În primul rând, mulțumim de invitație și salut audiența ta, Natalia. A fost foarte important să alegem sănătatea, pentru că a fost un an foarte greu și atunci campania asta ne-a reamintit pe continuu să facem lucruri care să ne țină pe o linie de plutire. De ani de zile tot ne străduim cu Alpha Medics să facem lucruri importante și anul ăsta chiar a fost un an important și greu, de la bun început, astfel că campania, în primul rând, ne-a făcut nouă bine, amintindu-ne lună de lună prin toată campania desfășurată 6, aproape 9 luni de zile, dacă stăm să ne gândim că a început în luna mai, amintindu-ne nouă să avem un stil de viață mai sănătos și să încercăm să ne însușim anumite lucruri pe care le promovăm în această campanie. Alpha Medics în acest an a împlinit 6 ani de activitate. 7 în 2 săptămâni. Mulți înainte. Mulțumim. 7 ani de acasă din Irlanda, să zicem așa. Așa. Știu că Alpha Medics în același timp este sinonim pentru diaspora noastră cu doctor de familie în limba română. În același timp oferiți consultații și în alte limbi. Care este misiunea Alpha Medics? Oare încotro vreți să ajungeți și peste mulți ani? De la ce ați pornit? În primul rând, cred că Alpha Medics are misiunea de a îmbunătăți sănătatea fiecăruia care devine pacient a acestei clinici. E foarte important să ne uităm la medicina de familie ca la o medicină care îi pasă de fiecare persoană în parte și ca o familie în total. De-aia este foarte important ca o familie să fie la același doctor de familie, că e cu noi, că e cu alt doctor de familie, dar când vorbim despre părinți, copii, bunici, așa mai departe, e vorba și de medicina holistică, de medicina de suflet, de nu doar mă doare o ureche și trebuie tratată. Oare de unde vine această durere? Oare ce e în spate la această durere? Oare care este situația acasă? Oare mama stă acasă cu 5 copii și nu mai poate? Are nevoie de ajutor. Bunicii au nevoie de ajutor în plus. Poate în casă nu se descurcă din punct de vedere fizic, poate nu poate urca scările. Deci medicina de familie trebuie să fie medicina care îi pasă de fiecare individ din familie, de mamă, tată, frați, surori. Și cred că pe viitor cei care vor fi doctori în Alpha Medics să învețe că trebuie să aibă grijă de familie ca un nucleu a societății și să ducă acest mesaj mai departe. Eu aleg sănătatea fizică, mentală, socială, spirituală. Practic, cu acest mesaj a și fost organizată conferința din 29 septembrie și felicitări pentru acest succes, pentru că a fost un prim eveniment de anvergură în diaspora noastră,
Peste 280, aproximativ 280 de participanți au fost în sală, au fost doctori, inclusiv veniți din Italia. Ați reușit să adunați, practic, doctori care lucrează aici în Irlanda și au atins subiecte foarte importante. Povestește-mi un pic, George, despre reușita acestui eveniment și care este continuitatea conferinței. Aș vrea să fac o completare la ce a spus Angela. Aș vrea ca ce înseamnă Alpha Medics, dacă la un moment dat s-ar putea să existe un semn de egalitate între comunitatea Alpha și sănătate, ar fi minunat. E un scop la care lucrăm continuu, vom vedea ce va ieși. Vis-a-vis de conferință, lucrurile stau în felul următor. Și tu știi foarte bine cum au decurs lucrurile cu organizarea acestei conferințe. Am făcut un tip de pionierat, în sensul că am făcut un eveniment pe care nu și l-a dorit nici publicul, nici speakerii. Pentru că publicul nu este interesat de educație în sănătate, sau cel puțin nu era până la această conferință, și doctorii vorbitori pentru audiență erau obișnuiți să vorbească pentru o audiență educată, adică pentru alți doctori. Prin urmare, a fost foarte greu și să găsim doctori care să vină să vorbească publicului nostru și să găsim un public interesat de educație în sănătate. Sigur, lucrurile au mers într-o direcție fericită până la urmă și cu ajutorul celor 4 vorbitori, speakers de la conferința noastră, doctorul Cerin din Italia, vestit cardiolog, doctor Ioana Mariș, consultant în alergologie pediatrică, doctor Ana Maria Clark, consultant în psihiatrie, și cu Angela Pârvu, consultant în medicina de familie aici alături de mine. Am reușit să facem un eveniment, zic eu, foarte reușit. Și nu mă joc cu vorbele, dar având în vedere că am avut un public de peste 280 de oameni care au rezistat în sală, au rezistat în sensul că la final ei ar mai fi stat, ce-i drept, timp de circa 7 ore, asta spune mare lucru și eu cred că imaginile alea de la final, în care din 280 mai eram încă aproape 200 de oameni după 7 ore, cred că asta a fost răsplata pentru tot efortul nostru. Când îi trebuie să-i spun, Dom'le, te rog frumos, scoate pâine, scoate cartofi. Asta produce bani. Pentru cineva, nu contează. Dar statinele sunt un fel de venin care distrug un pic ficatul, un pic pancreasul, un pic masa cerebrală, un pic masa musculară. Sigur că e simplu, eu v-am scris o rețetă în 2 minute și bună ziua, a ieșit după ușă. Dar dumneavoastră trebuie să știți că aveți o soluție. Îmi place să văd că avem medici și din Italia și din diaspora care putem să ne adunăm și să ne lărgim cunoștințele spre binele nostru tuturor. O să luăm glicemia și apoi o să vedem un peak flow care măsoară capacitatea pulmonară. Și o să vedem care sunt rezultatele și ce ar fi indicat mai departe. Referitor la introducerea alergenilor timpuriu în alimentație, este vorba de a obișnui organismul cu acești alergeni de vreme în timpul vieții. În momentul în care se dezvoltă toleranță, nu mai există riscul ca aceasta să fie reversibilă, deci nu mai avem nevoie de pauză, pentru că organismul va tolera acești alergeni pentru tot restul vieții. Mulțumesc eu pentru ocazia pe care mi-ați dat-o să împart cu publicul moldovean și românesc ceea ce înseamnă hrana pentru noi. Lucruri minime, zilnic, a avea grijă, ce mâncăm, cât de mult dormim, balanța între viața profesională și viața personală pot face diferența. Așa că este o inițiativă lăudabilă, cu toții avem de învățat și sperăm să fim sănătoși. Și care este rolul medicului de familie în societate? E foarte important să știți că 80% din pacienți sunt tratați de doctorul de familie.
Nimeni nu este imun la a dezvolta o boală de sănătate mentală, a dezvolta o boală psihică și este important să putem să discutăm, să putem să vorbim despre ele și să putem să fim deschiși și să accesăm tratament într-un mod cât mai rapid în momentul în care avem îngrijorări despre noi sau despre persoanele dragi nouă. M-aș bucura dacă fiecare care a fost la această conferință va pleca și va lua decizia în dreptul lor personal. Ce pot să fac eu ca să fiu mai sănătos? Și dacă mesajul acesta îl putem transmite și celorlalți, va fi absolut minunat. Înseamnă că Alpha Medics au reușit să facă un lucru bun. Mulțumim mult! Ce va urma? E greu de spus. Dacă mă întrebi acum pe final de an, tocmai ce am spus că a fost un an foarte greu, nu va urma nimic în nicio conferință, pentru că e foarte greu să facem lucrurile astea. Până vine o tură de somn bun, o vacanță e și foarte apoi greu vine... să facem lucrurile astea. E adevărat că acum s-a creat un nivel de așteptare, s-a creat un nucleu de public interesat de educație în domeniul sănătății. Au înțeles că nu vin doar pentru a socializa și că se oferă informații foarte importante și relevante pentru sănătatea noastră de zi cu zi. Am așa din când în când îmi apar în minte tot felul de specialiști vorbitori care ar putea să vină. Avem deja o primă ediție de succes, deci lucrurile sunt mai facile de acum. Însă vom vedea. Dacă oamenii vor fi interesați și vom avea mai multe semnale, poate că vom continua să facem treaba asta. Trebuie menționat lucru că a fost gratuit toată povestea asta. E adevărat că s-a plătit un bilet de intrare mic pentru o serie de teste care s-au făcut acolo, dar toată campania, toată conferința, invitații și tot ce a ținut de organizarea asta au fost susținute de Alpha Medics. Deci nu a fost un eveniment comercial, ci a fost un eveniment educațional. Iar cu asta trebuie să rămânem. Deci Alpha Medics, comunitatea Alpha, trebuie să însemne sănătate și educație în sănătate. Mulțumesc foarte mult pentru că ai fost și sincer în ceea ce ține de organizarea conferinței Eu Aleg Sănătate din 29 septembrie, care a adunat peste 280 de participanți. Dragilor, pentru cei care v-ați conectat acum, să știți că eu sunt alături de echipa sau cei care reprezintă echipa Alpha Medics, George Brătulescu și doamna doctor Angela Parvu. Discutăm despre Eu Aleg Sănătatea și cum putem să prevenim anumite dureri. Pentru că prin blogul Mamanie încerc să aduc informații nu doar relaxante, dar și despre integrarea aici în Irlanda, conexiunea cu IE, cu partea irlandeză. Vreau să abordez sau să o întreb pe doamna Angela, de ce ați decis să scoateți medicina din pereții clinicii Alpha Medics și să o duceți în școlile irlandeze? Povestiți-ne un pic și despre această parte a campaniei I'm Health and This is my choice. În primul rând, dacă ținem medicina închisă între ușile de aici, lumea nu știe că se poate face mai mult pentru a sta sănătos. Încă din anii tinereții am vrut să fac ceva pentru societate și mai ales pentru copii, că mi-am dat seama că mulți copii iau decizii greșite și asta le influențează sănătatea lor mai departe. Și am decis să fac această campanie pentru că de acolo începe sănătatea noastră, nu de la 30, 40, 50 de ani când deja mergem și suntem diagnosticați cu tot felul de boli. Sunt foarte multe lucruri care le putem îmbunătăți și am văzut de asemenea că printre copii sunt și mulți lideri care pot merge la familiile lor și de a spune părinților că uite, se poate fi mai sănătos prin a alege tot felul de mâncăruri sănătoase, băuturi sănătoase sau poți ieși la plimbare împreună cu familia, să fii în mișcare, să îmbunătățești sănătatea și a fost o idee absolut minunată care la început părea oarecum va fi, dar cred că a fost foarte de succes. Inclusiv am vorbit și despre sănătatea mentală, am vorbit la copii cum să povestească la părinți, cum să petreacă timp împreună, mai puțin timp la jocuri și la computere și tot felul de telefoane care sunt în ziua de azi și stau între părinți și copii și acest lucru au un impact negativ
asupra dezvoltării copiilor și asupra mersului familiei ca unitate, pentru că de acolo încep multe necazuri și din punct de vedere a sănătății și a psihicului copiilor, dar și a părinților la fel. A fost o campanie nu ușoară, dar a fost o împlinire sufletească, că am făcut ceva pentru unii din societate care vor putea duce și ei mesajul mai departe. Eu cred că dacă mai mulți doctori de familie ar încerca să facă această campanie și în fiecare an s-ar vorbi la câteva școli, mesajul s-ar răspândi și mai mult. Aș completa ceva aici. Când am început să mergem în școli cu campania I'm Healthy and This is my choice, au fost câțiva doctori și colegi de Angelei și alți doctori care au mai lucrat și la noi, care au spus: ce vă trebuie vouă treaba asta? Noi suntem doctori să tratăm, nu să prevenim. Acum, e adevărat că dacă privești lucrurile din punct de vedere mercantil, te duci, îți faci treaba, iei banii și ai plecat mai departe, e treaba pacientului ce se întâmplă cu el. Dacă privești lucrurile pe termen lung, totuși un medicinal de familie înseamnă de la bebeluș până la bătrân. Dacă privești lucrurile pe termen lung, nimeni nu și-ar dori un pacient veșnic bolnav. Ok, vine partea din care e business-ul dacă nu-ți vine pacientul. E în regulă. Vor fi destui pacienți întotdeauna ca să ai și business și încurajăm mai degrabă controalele astea de rutină anuale, de 2 ori pe an, depinde de fiecare ce afecțiune are, pentru a își menține un nivel de sănătate optim. Nu pentru a veni în stare de avarie, pentru că atunci când vii în stare de avarie s-ar putea ca nici noi și nici spitalul să nu-ți mai poată face mare lucru. Deci, din punctul ăsta de vedere, ne-am asumat iar un lucru care nici tagma medicală nu o înghite prea tare, partea de prevenție. Că ei au impresia că dacă facem prevenție, nu mai avem pacienți. De parcă s-ar termina bolile în lumea asta. Și a trebuit să spun treaba asta, pentru că am mers în școli și îi spuneau cui trebuie prevenția. Lasă-i pe ei, sunt profesori, sunt părinții, Și am observat că au venit părinții după aceea la noi în clinică și au spus că copiii au aflat în școală de la Angela sau când am organizat ziua de 1 iunie, ziua copilului, au început în casă să impune ei niște lucruri. Trebuie să bem apă, dar stai, trebuie să ne odihnim, dar a zis doamna doctor mai puțin screen time, dar a zis că trebuie să ieșim afară, nu putem să stăm. Păi știi că e vreme urât, trebuie să ieșim afară, să facem mișcare. Deci lucrurile, încet se întâmplă. Am fost și eu martor, pentru că am avut frumoasa experiență de a fi parte din organizarea inclusiv a acestor întâlniri cu elevii din școlile primare și secundare și dacă 2024 a fost al 2-lea an când am colaborat cu Alpha Medics din 2 roluri diferite, pentru că în 2023 Alpha Medics ne-a fost alături în proiectul Cabânicii din Povești, iar în 2024 le-am fost alături în campania I'm Healthy and This is my choice. Am văzut chiar la ultima întâlnire cu cei din adolescenți, era o studentă, o elevă care practic a făcut, chiar sunt curioasă, un rezumat al întregii prezentări pe care a avut-o doamna Angela. Și inclusiv exemplul sau sugestia de a avea timp de familie în fiecare seară, să se adune, ea a bifat-o a evidențiat-o cu roșu. E clar, a ajuns și la acea sănătate emoțională, socială despre care tot vorbiți aici la Alpha Medics. Aș menționa, dacă ți amintești, la conferința medicală a fost un tip cu un laptop în brațe care în permanență scria și noi ne gândeam oare cine e, cine l-a trimis aici și de fapt era un student la medicină român care își lua notițe și a spus că e prima lui conferință la care merge și chiar înțelege ce se vorbește acolo și poate să-și ia notițe despre tot ce se discută și că este foarte utilă toată prezentarea. Ați pornit această campanie online. Ați implicat 20 de ambasadori, inclusiv irlandezi, că trebuie să menționăm că această campanie nu a fost doar pentru moldoveni sau români din Irlanda, pentru că a fost cu mesaje fie transmise în engleză, fie cu subtitrări în limba engleză. Ați implicat 20 de ambasadori, ați fost în școli, ați organizat ziua copiilor și l-ați lansat pe Dr. Alfie, acel ursuleț drăguț. Să vă mai întreb, oare feedback-ul sau
ceea ce primiți înapoi v-ar motiva ca și în 2025 măcar să duceți online campania? Eu cred că da, pentru că la început orice proiect te pune într-o situație în care zici, cred că multe ori noi spunem nu. Dar dacă mă gândesc, după orice întâlnire care am avut o satisfacție și o împlinire că am fost de folos societății, am fost de folos și pentru cei care ne urmăresc online și asta poate fi mii de oameni, pentru că dacă n-au văzut mesajul în aceeași zi, îl pot vedea peste mult timp. Din păcate, bolile cardiovasculare reprezintă cea mai frecventă cauză de deces în Irlanda, urmate de cele de cancer. Adoptarea unui stil de viață sănătos poate reduce semnificativ riscul acestor boli, precum și al diabetului de tip 2 sau al bolilor respiratorii cronice. Și cred că fiecare au o misiune în lumea asta și misiunea noastră ca doctor și George ca manager la această companie AlphaMedix, ca o rețea de clinici, avem misiunea de a împărtăși mesajul sănătății mai departe. Pentru că, la urma urmei, sănătatea foarte mult depinde de noi, de ceea ce alegem, de când ne trezim și până ne culcăm, cum procedăm cu corpul nostru, care este ca un templu și trebuie să avem grijă de el. Nu poți, într-o mașină, mereu spun exemplul ăsta la copii, cred că l-ai mai auzit de multe ori, să mergi la o mașină, să-i pui Coca-Cola în loc de benzină sau în loc de diesel și să meargă ok. Dar mesajele simple, dacă le putem transmite la societatea în care trăim, va fi o societate mai sănătoasă și acest lucru ne-l dorim ca doctori, pentru că nouă nu ne e frică că nu vom avea pacienți, nouă ne e frică că nu vom putea ajuta acești pacienți și vor fi boli în care nu mai avem puterea să-i ajutăm. De exemplu, sunt complicații la diabet care sunt atât de avansate încât omul poate rămâne orb sau îi se taie un picior tocmai pentru că nu s-a aflat din timp că are diabet și nu s-a luat măsuri preventive. Dar diabetul poate fi reîntors și la normal și poți avea o viață foarte sănătoasă. Și chiar anul acesta am avut mulți pacienți care au scăpat de diabet. Și chiar am vorbit cu ei săptămânile trecute, au fost la ultimul lor control de sănătate și au zis dacă e nevoie vreodată să particip la vreun interviu sau să povestesc cum am reușit, cu mult drag vor face acest lucru. Deci, idei sunt, doar să ne dea Dumnezeu răbdare și înțelepciune cum să facem acest lucru. Doamne ajută! George, N-au scăpat până să-mi răspunzi... Nu, dar n-au scăpat de diabet că s-au dus la ghicitoare sau că s-au aliniat stelele. Pentru că au înțeles că trebuie să facă prevenție, pentru că au înțeles că trebuie să vină la medic, la asistentă, au înțeles că trebuie să informeze corect despre ce înseamnă un tratament sănătos, au respectat treaba asta și au ajuns să scape de diabet sau să-l aibă într-o formă ușoară. Despre asta este vorba. Nu să ajungem într-o formă gravă că noi avem o baghetă magică, noi sau oricine altcineva, ci de a avea grijă de sănătatea ta, așa cum ai grijă de, nu știu, de copilul tău sau de mașina ta sau de soția ta sau de credința ta, fiecare de ce iubește mai mult pe lumea asta. Unul din motourile preferate ale mele: fii tu schimbarea pe care vrei să o vezi în lume. Ce schimbare vrei să fii tu sau să aduci în 2025? Păi, dacă mă refer la schimbarea pe care o fac pentru mine, probabil că de aici ar și trebui să înceapă ce schimb eu pentru mine ca să pot să schimb pentru cei din jurul meu. Poți porni de la exemplu propriu? Eu cu campania asta am început să fac câteva lucruri. Din decalogul ăla de 10 lucruri, îmi pare rău, doar câteva am reușit să mi le însușesc. Țin mai mult la somn, la a avea o durată bună de somn. Nu neapărat în ultimele 2 luni de zile când am renovat aici clinica din Northside, dar am grijă să dorm 7-8 ore pe noapte, beau apă mai multă, fac mișcare mai multă și gimnastica minții cred că e mai multă. Sunt câteva lucruri pe care le-am schimbat și sunt alte lucruri la care lucrez. Dacă ar fi să schimb ceva, ce pot să schimb? Am văzut că Angela este generoasă cu acțiunile și cu timpul ei. Mă bucur să aflu treaba asta, că ea spune în fața camerei, că înseamnă că și după ce camera se închide, ea o să rămână cu aceeași părere de generozitate pentru comunitate. Eu aș fi un pic mai rezervat, pentru că
Scopul nostru nu e să educăm pe toată lumea, că ar fi o utopie, nici nu putem să facem chestia asta, din punct de vedere al sănătății, desigur. Scopul nostru este să creăm un trend, să avem niște vectori de imagine, dar și de vectori care să ducă mesajul mai departe. Partea cu educația în școli este un bun argument, pentru că copilul se duce acasă și el încearcă să schimbe ceva și părinții sunt mai atenți și mai sensibili atunci când vine de la copil treaba asta. Dar e de lucru mult. Dacă am reușit să convingem alți doctori să facă treaba asta, dacă am reușit să convingem alți, cum avem profesori români, oameni implicați în ONG-uri români sau moldoveni, dacă am reușit ca și ei să facă treaba asta mai departe, ar fi minunat. Noi nu o să ne transformăm dintr-un business într-un ONG. Că așa stau lucrurile. Noi facem atâta cât putem să facem și susținem atâta cât putem să susținem. Și la întrebarea de ce facem, pentru că e un fel în care completează partea de business. Aduce un tip de împlinire care este incomensurabilă, nu o putem cuantifica nicicum, dar dacă avem pacienți sănătoși, e tot ce ne dorim. Cam asta este ideea. Ce schimbare aduce 2025? N-aș vrea să le verbalizez, am câteva gânduri, dar nu vreau, pentru că alea rămân înregistrate și s-ar putea după aia să trebuiască să mă țin de ele. Exact. Această conversație este filmată în decembrie 2024. Va putea ulterior fi urmărită și pe pagina de Facebook Mamanie și pe YouTube, pentru că vrem ca această conversație cu mesajele de a preveni anumite dureri, pentru a merge la doctor, nu pentru că ne doare, dar pentru că vrem să prevenim o durere, să rămână pentru mult, mult timp în casele voastre. Un ultim mesaj, pentru că această conversație cu Mamanie ar putea să dureze la nesfârșit. Un mesaj pentru cei care poate au auzit de AlphaMedix sau poate încă nu au auzit de AlphaMedix sau poate pur și simplu sunt în altă țară, dar ar trebui să prioritizeze sănătatea. Cum i-ați convinge să își aleagă sănătatea? Cred că prin schimbări mici. Întâi trebuie făcută o analiză. Care e viața mea? Ce fac eu pentru mine însumi? Ce fac bine, ce fac rău? Și cu pași mici. Cum se spune, picătură cu picătură se adună un lac? La fel e și cu sănătatea noastră. Dacă decidem întâi să avem acele 7 ore de somn, după care poate să schimbăm ceva în dieta noastră, să încercăm să bem apă mai multă și așa mai departe. Un control de rutină o dată în an, măcar la un doctor care să urmărească sănătatea. E foarte important ca să știm că de noi depinde sănătatea și celor din jurul nostru, și ca familie. Pentru că atunci când ne simțim bine, și familia se simte bine. Deci mesajul meu principal pentru anii viitori este că sănătatea este bogăția voastră și aveți grijă de trupul vostru ca de un templu. Și atunci acel templu poate fi un loc de refugiu pentru fiecare din familie și familia să fie fericită prin sănătatea dumneavoastră. Eu cred că... Trebuie să menționez că audiența este preponderent feminină pe blogul Mamanie. Dar te adresezi întregii familie, pentru că mama fericită e familia fericită. Cum ar fi să fie sănătate în ei? Deci, fără a trage neapărat o concluzie, cred că comunitățile noastre româno-moldovenești, sau, românești, cum îmi place mie să zic, de ambele maluri ale prutului, în diaspora duce o viață mai grea și mai complicată decât în țările de proveniență. Tendința alor noștri de a merge la doctor este mai redusă, pe de-o parte pentru că ei sunt plecați în străinătate ca să producă bani, nu să cheltuie bani, pe de altă parte pentru că există o barieră de limbă, ceea ce noi la AlphaMedix încercăm să atenuăm cât putem, și nu în ultimul rând pentru că nu au ei timp să caute de sănătate. Ei au venit după un tip de înavuțire, să zicem, sau să scape de sărăcie. Nu toți, mulți dintre noi. Prin urmare, ce le recomand tuturor familiilor române sau din Moldova,
să meargă la doctor, să se înregistreze la un doctor. Chiar dacă nu vor merge, eu le recomand să meargă măcar o dată pe an, dar chiar dacă nu vor merge o dată pe an, să aibă un doctor de familie, pentru că în ultima perioadă, săptămânal, primim cel puțin un e-mail de la consultanți din spitale, unde sunt pacienți de-ai noștri, vorbitori de limbă română, care ajung în situații grave și care nu au un doctor de familie. Iar ei din spital trebuie să-i dea drumul și nu are cine să le mai facă follow-up și probabilitatea ca ei să se ajungă foarte rău sau spre neființă este foarte mare. Vă spun asta că ieri am primit un e-mail despre cineva care era într-o situație de genul ăsta. Și astea sunt tot mai dese. Deci aveți un medic de familie, mergeți, faceți un control de rutină o dată pe an. Nu vorbesc că sunt diverse alte situații în care o să aveți nevoie de medic de familie, nu neapărat din punct de vedere al sănătății. Dar faceți un control o dată pe an, faceți un set de analize și vă costă ca o ieșire într-o sâmbătă seară la restaurant, probabil, toată povestea asta. Însă s-ar putea să vă ajute niște ani în plus la viața dumneavoastră. Deci dacă vrei un viitor mai lung și mai sănătos și mai luminos în sensul pozitiv, nu lumina aia către care ne îndreptăm cu toții, vă doresc multă sănătate, le doresc tuturor multă sănătate. Poate pentru femei o să avem ceva surprize anul ăsta, 2025, din punct de vedere al educației în sănătate. Asta așa, din culise spun. Însă aveți grijă de sănătatea voastră. Dacă niște oameni sănătoși, sunt niște oameni frumoși, sunt niște oameni generoși, sunt niște oameni optimiști, veseli. Dacă ne întoarcem în țările noastre, o să vedem tot mai multă lume tristă. Îi vezi mergând pe stradă, pe trotuar, pe trecerea de pietoni. Ăla a fost declicul meu când am plecat din România. Stăteam la semafoare și vedeam că lumea care trece pe trecerea de pietoni avea o mină tristă. Uitați-vă la irlandezi. Departe de tristețea aia văzută în griul ăla din țările noastre. Deci fiți sănătoși ca să puteți să fiți tonici, să puteți fi pozitivi, optimiști și veseli. Mulțumesc foarte mult! Dragilor, am ales să închei anul cu această conversație despre sănătate, pentru că inclusiv pentru mine și familia mea, sănătatea a devenit un subiect parcă mai important în acest an și niciodată nu aș fi planificat să se întâmple asta. Tocmai de asta las această conversație în ei și vă mulțumesc foarte mult, doamna doctor Angela Parvu, domnul George Brătulescu. Și noi mulțumim pentru invitație și dorim și blogului Mamanie viață lungă și informații valoroase. Ție îți dorim o activitate profesională prolifică, pentru că abia ce ai început în zona antreprenorială, iar comunității să stea cu ochii pe noi. Mai mult pe tine, dar și pe noi. Și pe voi. Mulțumim pentru invitație și le dorim o viață sănătoasă și cu multe alegeri sănătoase. Vă mulțumesc mult! Așadar, vă las cu această conversație despre sănătate, pentru că vreau ca și voi ulterior să puneți sănătatea pe masă, fie că discutați despre ea, fie că vreți să o duceți mai departe drept cadou celor dragi. Pentru că vreau să avem o comunitate mai informată, mai implicată. Las această conversație în gândurile voastre. Cu mult drag pentru tot ce înseamnă românește aici, în Irlanda, Natalia Luncașionel, autoarea blogului Mama Manie.